Primul pas ar fi acela de a ajunge să cunoașteți posibilitățile, oportunitățile și mai ales beneficiile pe care organizația, IMM-ul sau instituția publică în cadrul căreia activați poate să le primească. Cum se întâmplă acest lucru? Prin evenimente de promovare, materialele existente pe social media, comunicarea prin newsletter. Trebuie, bineînțeles, să fie și deschis un apel de selecție pe care îl vom prezenta în curând. Cel de-al doilea pas ar fi acela de a accesa platforma online de candidatură. Urmează cel de-al treilea pas, și anume cel de participare la un interviu de cunoaștere cu reprezentanții ai consorțiului. Reprezentanții TEDxT vor face apoi o analiză în care să poată să determine gradul de potrivire al serviciilor vis-a-vis de nevoile IMM-ului sau organizației pe care o reprezentați. Se face, bineînțeles, un clasament, o procedură de selecție a candidaților și dacă există potrivire, consorțiul TEDxT va veni cu o ofertă de servicii de transformare digitală către dumneavoastră. În momentul în care oferta este acceptată, urmează ultimul pas înainte de primirea acestor servicii și anume semnarea contractului, care se face prin semnătură digitală.